echilibru, sunt gazda dumneavoastră, psihologă Elena Harbor, iar astăzi vorbim despre rușine. Cred că nu există om de pe suprafața pământului care să nu fie experimentat vreodată în viața sa rușinea. E bine, rușinea este implementată prin educație. Nu ne naștem rușinați, până și Biblia vorbește despre acest lucru și spune cum în rai nu a existat rușine până când Eva nu a mușcat din măr. Mărul ispitei și nu orice măr. De atunci a învățat să-i fie rușine. Iar de atunci, oamenii în educație învață copiii de mici să le fie rușine. Este atât de bine înrădăcinată cultural, educațional, încât de multe ori oamenii nici nu știu să-și explice acest sentiment. Rușine. În familia mea există o mătușă care avea o vorbă: să nu-ți fie rușine decât pentru ceea ce faci greșit, în mod intenționat. Și avea dreptate, pentru că suntem obișnuiți să ne fie rușine pentru cele mai mici lucruri de care nici nu ne dăm seama că se întâmplă, dar nemulțumirea celuilalt sau respingerea sau excluderea ne fac să ne simțim rușinați, chiar dacă, în practic, n-ar fi vina noastră și n-ar exista un motiv de rușine. Ce înseamnă rușinea la nivel psihologic, la nivel individual, este o furie privind propria incapacitate de adaptare la o anumită situație. Sună foarte complicat. Ca să explic mai simplu, este acel sentiment pe care îl trăim, care ne face să ne simțim neadecvați. Nu ne simțim confortabil, nu ne simțim bine, am făcut un lucru, ceilalți poate au râs, poate s-au uitat ciudat, poate doar s-au îndepărtat. Adică rușinea întotdeauna este socială. Ține de ceva ce noi facem care este inadecvat. Însă din punct de vedere psihologic vine pe un sentiment de furie. Iar furia întotdeauna vine pe nedreptate. Ar trebui să reacționăm într-un anume fel, însă impulsul nostru cere o anumită reacție, norma culturală și educațională cere un alt răspuns. Această disonanță dintre ceea ce simt și ceea ce cred sau mi este impus de din afară presupune o copleșire a cărei neputință de a face față generează rușinea. Am spune la nivel teoretic general că ne simțim rușinați atunci când suntem dezvăluiți, expuși într-o manieră negativă. Ne simțim rușinați dacă cineva ne citește jurnalul în public, dacă toată lumea află despre gândurile noastre intime, despre lucrurile pe care nu vrem să le spunem nimănui, despre ceea ce ne-a trecut prin cap și nu este frumos, extraordinar, măgulitor pentru ceilalți. Nu trebuie neapărat să fie ceva urât sau ceva rău sau ceva deranjant, ci pur și simplu este altceva. Ne simțim rușinați dacă intimitatea fizică suntem văzuți parțial dezbrăcați într-un context în care nu era cazul. Este o expunere. Expunerea gândurilor, expunerea emoțiilor, expunerea fizică, intimitatea fizică, tot ce ține de sexualitate au fost mult timp considerate ca fiind rușinoase. Nu vorbim despre sex pentru că este rușine. Nu spunem ce gândim pentru că este rușine. Nu îi spunem lui X ce ar merita să-i se spună pentru că este rușine. Nu facem comportamente la care ceilalți nu se așteaptă de la noi pentru că este rușine. Adică suntem învățați
Că atât timp cât nu ne conformăm și nu ne adaptăm normelor, regulilor sau cel puțin așteptărilor celorlalți, să ne fie rușine. Ei bine, tulburările de personalitate și tulburările psihice nu conțin această nuanță, această emoție de rușine. Narcisicului nu este rușine. I-a fost copilului mic narcisic care a fost respins, expulzat, obiectificat de către propria lui mamă, i-a fost rușine. Rușine existențială, rușine că există. I s-a spus că trebuie să-i fie rușine, că există, că s-a născut, că este o belea, un blestem pe capul părintelui și nu e bine că există. Ca atare, durerea a fost atât de mare, o copleșire emoțională atât de mare, încât a anulat-o definitiv. Narcisicul nu trăiește rușine. Psihopatul nu trăiește rușine. Pentru că ei nu au norma socială. Norma educațională la ei nu funcționează. Sunt amorali și imorali. Narcisicul este amoral, nu are nicio regulă morală internalizată. Psihopatul este imoral. Are norma, dar alege să nu o respecte. Îi face plăcere să nu o respecte. În timp ce narcisicul este complet amoral. El nu are norma, nu s-a integralizat nicio normă. O ignoră. Norma socială nu este ceva ce trebuie respectat. E o idee pe care o au mai mulți oameni în comun. Ok, suntem buni cu toți. Cam așa vede narcisicul moralitatea sau zona de etică. Ca atare, oricine le respectă sunt fraieri, sunt slabi pentru că se lasă conduși de niște principii și valori ale altcuiva și nu ale lor. Nu au rușinea pentru că nu au raportarea și adaptarea la mediu. Nu le trebuie. Din perspectiva lor unică, despre care am mai vorbit și în alte ediții, nu există decât ei. Există doar sistemul lor de valori. Nu există nimic altceva, nu că nu sunt de acord cu ele. Pur și simplu nu există ca atare, nu se pot raporta la altceva. Și de aceea nu există normă, nu există rușine. Deseori, dacă ați observat, când li se spune nu ți-e rușine să vorbești așa cu mine sau cu copilul tău sau așa, face o față foarte, foarte surprinsă, detașată, este pur și simplu blocat, șocat, ca și cum ar căuta ceva în interiorul său, dar nu găsește. Este mai mult o aparență de înghețare și nu traduce nimic de desubt. După ce ai terminat de vorbit, își revine la ceea ce spunea înainte, care nu are nicio legătură cu ceea ce vorbeai. Nu are nicio profunzime. Rolul rușinii este punitiv. Odată venită din exterior și odată internalizată ca și normă, trebuie să-ți fie rușine dacă a bătut vântul și ți-a ridicat fusta și se văd chiloții, trebuie să-ți fie rușine. Este deplasată de context, dar este o normă care ține cont de preferințele celorlalți, în care tu ajungi să fii neputincios, într-un fel sau altul. Această neputință, această incapacitate de a corecta un fenomen, cum a fost exemplul cu vântul, nu pot să controlez vântul, nu pot să știu când o să apară vântul ca să țin fusta și așa mai departe, presupune o incapacitate de a controla, de a corecta mediul. Ca atare, norma trebuie să-ți fie rușine, ești inadecvat, ești nepotrivit. Presupune o pedeapsă.
Rușinea este autoagresivitate, este autopunitivitate, autopedepsire. Întotdeauna are o componentă în care furia, pedeapsa se aplică în interior. Pentru că ne mai simțim nedreptățiți și ne mai înfuriem în relație cu ceilalți când ni se spune ceva sau ni se face ceva sau încerc să fac ceva și nu-mi iese și atunci mă enervez, dar toate sunt în afară, care țin de mediul de din afară și este manifestat în afară. Rușinea este această pedeapsă în interior. Eu mă pedepsesc pe mine. Rușinea este foarte greu de dezrădăcinat, pentru că este instinctuală, este valorică, ține de evaluarea conștiinței de sine. Numai conștiința mea de sine poate să-mi spună când trebuie să-mi fie rușine și nu trebuie să-mi fie rușine. Odată ce s-a ajuns la o vârstă de relativă maturitate, adultul tânăr, adultul plin, rușinea funcționează pe conștiința de sine, iar conștiința de sine face în permanent această evaluare dintre adecvarea mea, corectitudinea faptelor mele și filtrul care există din mediu, adică respectiv feedback-ul pe care îl primesc, care este adecvat sau inadecvat. Ca atare, conștiința are grijă să mă țină în siguranță și să mă țină în deplină conștiință de consecințele a ceea ce fac, de efectele lucrurilor pe care le fac, acțiunilor pe care le conduc. Ca atare, în rușinea care apare în perioada de adult tânăr, adult plin, în condițiile în care ea nu este adecvată, ea nu este evaluată corect, presupune o pedepsire a consecinței către sine, a conștiinței către sine. Respectiv, mă urăsc, mă resping în mod constant, mă neg, mă auto-neg, auto-anulez. Tot ce fac eu nu e bine, tot ce spun eu nu e bine, indiferent ce fac nu-mi iese, nu sunt bun de nimic, nu merit nimic. Aceasta este rușinea toxică, despre care ajungem să vorbim în condițiile în care alienează persoana. Sunt foarte multe persoane care, de exemplu, dezvoltă o anumită evitare socială doar ca să nu mai trăiască rușinea. Sunt personalitățile evitante care nu ies în public sau anxietatea socială, care evită anumite întâlniri, anumite ieșiri în public doar ca să nu ajungă să simtă această rușine copleșitoare. Sunt în această categorie intră și tracul vis-a-vis de a vorbi în public sau a vorbi cu altcineva sau a susține un examen. Este o rușine care apare printr-un sentiment de insuficiență și incapacitate. Sunt mic, nu știu nimic sau nu știu perfect, ca atare profesorul meu, auditoriul meu o să creadă despre mine că sunt prost, mă simt rușinat și ca atare mai bine nu mă mai duc sau mai bine nu mai țin examenul sau sabotez în mod explicit examenul doar ca să fac autoprofeția împlinită, adică să-mi confirm faptul că nu sunt bun de nimic și că trebuie să-mi fie rușine. Rușinea este paralizantă, este izolantă, este alienantă. Ne ține blocați într-o carapace de țestoasă, fără posibilitatea de a evolua. Nu ne dăm nici măcar posibilitatea ca în conștiința de sine să putem să aducem un raport corect cu realitatea. Nu este vina mea că bate vântul și îmi ridică fusta. Este adevărat, aș putea lua un anumit tip de fustă dacă aș ști că bate vântul, astfel încât să nu devină o problemă. Pe de altă parte, avem exemple în cinematografie în care Marilyn Monroe, de exemplu, folosea în mod special anumiți curenți de vânt ca să amplifice o anumită senzație de atractivitate.
și de a fi sexy și de a provoca dorință și atenție. Ei nu-i mai era rușine că bate vântul și ridică fusta. Vedeți, este o perspectivă care poate fi adaptată. Dar dacă mă simt copleșit de mediu, dacă mă simt la îndemâna și la mâna unor prescripții care sunt în afara controlului meu și orice aș face, nu pot să aduc bine, un plus de calitate și un plus de adecvare, de adaptare, sunt captiv. Sunt captiv în acest sentiment, această emoție alienantă și izolantă. De ce, sau mai bine spus, ce trebuie să facă un om căruia este rușine? Să pună capul în pământ și să nu mai vorbească, nu? Adică să se izoleze, să-și accepte pedeapsa publică, să accepte umilirea, să se simtă umilit, să se simtă vinovat, să se simtă mic, neputincios. Rușinea și vinovăția sunt extrem de intens folosite în abuzul psihoemoțional. Părinții care vor să-și corecteze copiii spun că trebuie să le fie rușine că n-au știut de dinainte, adică sunt deja vinovați și ar trebui să le fie rușine că sunt vinovați. Adică aceste două emoții foarte puternice și foarte blocante sunt aduse împreună pentru a obține limitarea și constrângerea. Practic, unui copil, dacă este și rușine și este și vinovat, sau mai bine zis, trebuie să-i fie rușine că este vinovat, este din start încapsulat în neputință, ci nu îi se dă practic nicio șansă. Se poate să-și corecteze, poate o greșeală minoră sau poate nici măcar o greșeală, ci pur și simplu naturalețea și spontaneitatea, dar care nu-i convine părintelui. Ca atare, avem posibilitatea în a depăși rușinea. Primul lucru pe care trebuie să-l facem este să avem raportul și evaluarea corectă față de realitate, față de mediu și față de neputință sau respectiv capacitatea noastră de a face. Trebuie o evaluare corectă care este necesar să fie făcută într-un stadiu incipient. Avem tendința să ne fie rușine spontan, să ne trezim rușinați fără să ne propunem acest lucru. Adică este un mecanism automat. De asta am și spus că foarte greu se scoate, pentru că este extrem de bine înrădăcinat în automatisme și atunci este necesar un efort de conștientizare. Trebuie să știu în general cam ce mi-ar genera rușinea, în ce m-aș simți neputincios, pentru că neputința se învață. Ca atare, este necesar să o dezvăț. E adevărat, nu o dezvăț rebelizându-mă și neacceptând normele, valorile etice, morale, sociale, că nu ne sălbăticim acum. Ne respectăm normele și valorile, însă de pe un alt raport, nu din raportul copilului mic și neputincios, supus, ci din raportul adultului echitabil cu ceilalți, pentru că toți suntem echitabili, suntem adulți, merităm respect și ne putem corecta greșelile. O altă etapă sau un alt lucru pe care îl putem face atunci când vrem să scăpăm de rușinea aceasta toxică, paralizantă, este managementul furiei. Ca să mă simt neputincios, trebuie mai întâi să mă fie enervat. Cel puțin să mă fie enervat. Ca atare, este important să identific prima dată că m-am enervat, că trăiesc această furie, să văd pe cine trăiesc furia. De obicei se simte ca o pedeapsă către mine, dar nu neapărat este furia doar legată de mine. Prima dată se va simți ca și cum este legată de mine, apoi dacă mai caut un pic și mai insist, o să văd că este legată de persoana care a implementat regulile absurde cărora nu mă pot conforma sau pe care nu le pot respecta. Și este important să facem managementul furiei. Cum reușesc să-mi gestionez emoțiile
ca ulterior să pot să-mi dau seama cum elimin sursa sau cel puțin minimalizez sursa. Ideea nu este să nu ne mai fie vreodată rușine în viața noastră, pentru că nu știu dacă este posibil, dar este foarte important și foarte posibil să minimalizez momentele în care mă pot simți rușinat și este foarte posibil să elimin neputința, adică să pot să intervin. Chiar dacă vântul mi-a ridicat fusta, pot să fac din asta un moment simpatic sau un moment sexy, nu neapărat un trigger, un factor de rușine paralizantă sau de rușine toxică. Dacă totuși mă trezesc în situații în care nu pot face față situației, nu pot să controlez, nu pot să transform rușinea în ceva pozitiv, este mai bine să evit. Este mai bine pur și simplu să mă îndepărtez în locul acela. Dacă știu sigur că o să mă duc într-un loc în care voi fi umilit, denigrat, ridiculizat, cum este, de exemplu, o relație cu un narcisic sau o relație de muncă care implică un narcisic cel puțin sau un mediu toxic, este mai bine să evit și să plec. Nu trebuie acum să mă iau de gât cu morile de vânt și să începem să ne luptăm pentru a elimina rușinea, ci este vorba despre adaptare. Și să plec reprezintă o putere și reprezintă o acțiune. Și dacă plec, nu sunt neputincios, fac ceva, plec, este ceva ce fac pentru mine. Ca să nu mai simt rușinea, să nu mai fie o autoagresiune punitivă, trebuie să mă iubesc pe mine. Trebuie să-mi dau voie să greșesc, trebuie să am răbdare cu mine, trebuie să îmi găsesc medii în care mă pot dezvolta, mă pot manifesta așa cum sunt, în care pot fi valorizat pentru cine sunt și cum sunt, în care nu există doar oameni perfecți și nu există doar oameni critici care ceartă pe toată lumea și cer tuturor celorlalți să fie perfecți pentru propria lor mulțumire. Îmi caut medii în care să mă pot simți adecvat și în care să nu mă mai simt neputincios. De asemenea, învăț să-mi controlez gândurile, emoțiile, comportamentele, pentru că, în general, când trăiesc sentimentul de rușine, mi vin în cap tot felul de gânduri negative. Dacă reușesc să le țin sub un relativ control, adică să nu le las să exagereze, să nu le las să se amplifice, o să pot să trăiesc doar sentimentul de inadecvare în care am diferite soluții. Pot să întreb ce am greșit, pot să întreb dacă pot să corectez, dacă mi se permite să mai încerc ceva, adică să vin cu soluții, cu acțiune, controlând nivelul gândurilor, al emoțiilor, amplitudinea lor. Practic disfuncțională și alienantă este amplitudinea în emoția în sine. Nu este nimic rău să ne simțim rușinați din când în când, cu condiția ca acest lucru să nu fie disfuncțional și să nu ne strice imaginea despre noi. Pentru că este important să avem un set mental pozitiv. În general, să găsim lucrurile bune sau aspectele pozitive în ceea ce trăim, ceea ce avem la îndemână. Nu putem să creăm o lume perfectă, o lume minunată, o lume doar plină de pozitivitate. Însă, întotdeauna avem posibilitatea să vedem un lucru din două perspective. Poate să fie una negativă și una pozitivă. Și dacă există posibilitatea aceasta, de ce să nu o iau pe cea pozitivă și să o păstrez doar pe cea negativă? Cel puțin dacă le iau pe amândouă, am și o a treia perspectivă a neutralității sau a echilibrului, ceea ce este cea mai sănătos și mai satisfăcător dintre toate. Echilibrul care presupune nici prea mult, nici prea puțin din toate. Avem acces la toate, nu renunțăm la niciuna
și schimbăm între ele, adică le gestionăm în funcție de cum avem nevoie, pentru adaptare, pentru flexibilitate, pentru calitatea vieții, împlinire și mulțumire. Că până la urmă nu ne naștem ca să fim rușinați, nu ne naștem ca să fim criticați, nu ne naștem ca să criticăm, să răzbunăm, să fim răi, să rușinăm pe alții. Ne naștem ca să ajungem să fim mulțumiți și dacă se poate și fericiți. Ca atare e responsabilitatea noastră să o și obținem. Și da, chiar se poate. Sunt gata dumneavoastră, psiholog Elena Harbour, și până data viitoare, rămâneți în echilibru.